chiar un conflict deschis nu este. În momentul de față suntem în negocieri și toate aceste chestiuni se derulează. Atunci când am discutat despre alegerile în septembrie, s-a avut în vedere candidat comun și listă comună. Motiv pentru care după întâlnirile de la Brăila Brașov și sâmbătă de sus, fiecare dintre partide a decis că vor avea candidat, motiv pentru care consider că este nevoie să discutăm cât se poate de serios data alegerilor prezidențiale. Nu este niciun fel de problemă dacă lăsăm timpul să își vadă de drum, iar noi să ne angajăm în tot ceea ce înseamnă partea aceasta de dezbatere pe programe, pe proiecte în cadrul campaniei pentru alegerile prezidențiale. Cert este că nu cred că este corect să venim în astfel de situații, să dăm tot felul de pronosticuri și să ne folosim de date în condițiile în care personal nu am vorbit niciodată despre cineva anume și nici nu este bine să anticipezi ceva care până la urmă va fi decis de către cetățeni la vot. Da, președintele PNL invitându-ne să nu ne mai concentrăm atâta pe data alegerilor, ci mai degrabă pe dezbaterile dintre candidați, dar care candidați? Că avem candidați de la opoziție în momentul de față anunțați, dar nu de la cele două partide mari de la putere, domnule Țuțuianu. Eu înțeleg că e o ecuație în care lucrurile depind unele de altele. Data alegerilor de candidați, candidații de data alegerilor și așa mai departe. Da, răspunsul este următorul. Legat de data alegerilor, a existat o înțelegere care e publică, dovedită și cu documente cu privire la data stabilită în cadrul coaliției. Și este o chestiune de încredere. Nu poți să mergi într-o coaliție răzgândindu-te la fiecare două luni de zile cu privire la aspecte care până la urmă nu sunt chiar esențiale. Pentru că dacă au alegerile loc în octombrie sau știu eu în septembrie la sfârșitul lunii, este mai puțin important. A doua chestiune, teza că începe școala este așa, pentru cine nu face un pic de analiză. Școala va fi sau vom fi în timpul anului școlar și în luna decembrie și în luna în noiembrie și argumentul acesta evident că nu stă în picioare. Și a treia chestiune care trebuie spusă legat de faptul că s-au anunțat unii dintre candidați, evident că partidele politice care sunt în opoziție vor să înceapă mai devreme nu competiția, au nevoie să-și promoveze proprii candidați, partidele mari și la PSD și la PNL, chiar dacă nu avem, să spun, validat oficial, candidații sunt cunoscuți. Ce, liderii de partid? Liderii de partid vor fi... sunt întrebați, păi, dau din colț în colț, liderii de partid. Știu că pare mai clar, la Ciolacu e așa de clar? Este clar, zic eu, la toată lumea și nu doar în România, în general, în lumea democratică, liderii partidelor politice și asumă și candidaturile pentru funcțiile cele mai importante de candidat la președinție sau, eu știu, într-un sistem constituțional unde contează numai primul ministru, nu cum e Germania, unde cancelarul este cel care contează și asumă conducerea unui guvern. De aceea eu cred că cei de la Partidul Național Liberal se joacă puțin cu lucrurile acestea și nu pot să aibă decât un răspuns zice adecvat să joacă, la vot din partea opiniei publice. E o amenințare pentru ei sau este o constatare amuzată de pe margine pe care o aveți că se joacă? Că înțeleg că sunt ceva tensiune acolo între dumneavoastră. Sunt tensiuni între cele două partide. Noi dorim să le gestionăm cu calm, pentru că eu cred că până la urmă trebuie să se ajungă la un compromis. Vă repet, cred că mizele ajungerii la un compromis sunt mai importante decât, știu eu, a strica coaliția și, eu știu, ajunge într-o zonă de instabilitate.
economică, socială, politică, de care România nu are neapărat nevoie astăzi. Hai să vedem la ce s-ar putea, pe ce date s-ar putea ajunge la un compromis, că avem așa un inventar al propunerilor făcute de PSD. Aici lucrurile sunt mai simple. La PSD lucrurile, iertați-mă, la PSD lucrurile au fost clare, 15-29 și am acceptat în mod tot din dorința de a ajunge la o... La un concesie. 29 cu 13. Concesie, i-ați zis, concesie de la PSD. Concesia pe care putem să o facem e turul 1 pe 29, turul 2 pe 13 octombrie. Bun. Când vine vorba de PNL, aici e ziua și varianta nouă, pentru că tot apar și apar și apar. Turul 1, iată, să fie pe 27 octombrie și turul 2 pe 10 noiembrie. Turul 1 pe 10 noiembrie și turul 2 pe 24. Turul 1 pe 24 noiembrie și turul 2 pe 8 decembrie comasat cu parlamentarele. Ba chiar văzusem și o a patra variantă în care picau parlamentarele la mijloc între cele două tururi ale prezidențialelor. Deci aveam o duminică un tur, după aia altă duminică parlamentarele și după aia a treia duminică la rând turul 2 de la prezidențiale. Dacă mai îngăduiți un comentariu. Una din duminicile era 1 decembrie. Nu știu cine neapărat ar fi fost interesat să meargă la vot nu în ziua aia, dar în fine. Pe 1 decembrie, gândiți-vă că 29, 30, 1 sunt totdeauna zile libere. Dar vreau să spun și altceva. Cu experiența unui om care a participat la foarte multe campanii electorale. Dacă se întâmplă să avem alegeri în luna decembrie și cumva vremea este proastă, cum s-a întâmplat în niște ani, nu mai am acum exact în memorie când, s-ar putea să avem o prezență foarte scăzută. Au fost, cred că 2016 sau 2014, nu, 16, sigur a fost o vreme extraordinar de proastă și majoritatea oamenilor mai în vârstă nu au venit la vot. Eu cred că trebuie să creăm condiții ca oamenii să vină la vot și să se exprime. Da, depinde cum o dai acum. Unii vor mare. Condiții care să fie în septembrie, condițiile astea nu le plac celorlalți care zic, păi stați că nu-s condiții pentru oamenii mei care sunt la mare, în străinătate sau își pregătesc copiii de școală și n-au chef să vină la vot. Deci, nu există niciun element de noutate care să justifice această nouă mutare. Că dacă e să o luăm așa, ei n-au lăsat alegerile la termen. Alegerile prezidențiale au fost în noiembrie, iar cele parlamentare, eu am depus jurământul în decembrie pe 20. Deci, lucrurile trebuiau lăsate la locul lor ca să nu vedem situații de genul cum am văzut la alegerile europarlamentare comasate cu cele locale, unde a fost un talmeș-balmeș, nu s-a discutat niciun pic despre ce își propun oamenii ăștia care o să ne reprezinte în Parlamentul European și după haosul de la alegeri, nu s-a discutat de ce avem 1,7 milioane de buletine de vot anulate sau pierdute. Ce se întâmplă acolo? Da? Deci avem niște răspunsuri, adică PSD și PNL au niște răspunsuri de dat față de români. Din punctul meu de vedere, faptul că școala începe în septembrie, faptul că e vacanță în iulie și august, cred că sunt informații de notorietate. Da? Deci nu acum am fost anunțați de aceste lucruri. Singurul element care ar putea fi, să zicem, relevant pentru discuție ar fi că PNL n-a reușit încă să-l înfigă pe domnul Iohannis pe la NATO sau pe la Comisia Europeană sau pe unde îi mai caută un job, dar românii totuși au cu totul alte probleme. Nu se poate să vorbim de două săptămâni doar despre dacă să dăm cu două săptămâni mai devreme sau mai târziu această dată a alegerilor prezidențiale, care a fost cumva, din punctul meu de vedere, cu toate contestațiile pe care noi le-am făcut, inclusiv la Curtea Constituțională, anunțată în martie de către domnul Ciulacu, care a venit și ne-a spus acesta este calendarul agreat pentru tot anul. Haideți să le lăsăm așa, că eu cred că avem cu totul și cu totul alte probleme. Și aici, da, PNL nu este un partener corect, pentru că și ei au miniștri în acel guvern, da? Chiar miniștri avizatori. Nu a venit domnul Ciulacu așa, tamnesam, fără o discuție în coaliție. Vedem că miniștri avizatori, potrivit informațiilor noastre, opun rezistență. Deci domnul Predoiu a refuzat pentru a doua oară să pună pe masă hârtia cu turul 1 pe 15 sau pe 29 septembrie, așa cum i-a cerut premierul. Dar domnul Predoiu, nu știu, n-ar putea să-și facă și dânsul treaba și să se ocupe de treaba asta, de traficul de droguri, adică să trecem peste această etapă total irelevantă. Are printre atribuții, înțeleg, și chestia asta, să vină cu hârtia... Păi să vin, dar să vină odată cu ea. Și-ar dori Ciolacu cumva să-i forțeze mâna și să arate că ce spune el se și face. Chit că ministrul e de la PNL, iar ministrul văd că opune rezistență, păi nu va aviza această hotărâre de guvern, ignoră, repet, pentru a doua oară la rând cererea premierului, la ce s-o putea ajunge oare?
Dacă mă întrebați pe mine, bine, sunt din partide diferite, dar ierarhia guvernamentală este că este un premier care are niște miniștri subordonați cu care lucrează. Ce ziceți, domnule profesor, să vă sparge buba? Nu se sparge, nu cred că se sparge și motivul ăsta e oricum este copilăresc, adică este ridicol ca o coaliție care s-a organizat, care s-a întrunit pentru a asigura stabilitatea guvernării și lucrurile astea mărețe, da? Să se spargă pentru că nu s-a hotărât asupra lunii noiembrie sau septembrie sau când să fie alegerile prezidențiale. Este profund ridicol. Într-adevăr, este îngrijorător faptul că și la începutul anului auzeam de la unii miniștri exact această preocupare, nu, că în 2024 nu o să mai se întâmple mare lucru decât alegeri. Păi da, dar nu este vina noastră că nu se întâmplă mare lucru și că discută într-una despre chestia asta, este vina lor, pentru că nu sunt în stare să organizeze lucrurile astea. Într-adevăr, și s-a spus de la bun început, nu exista niciun motiv și normal ar fi fost ca alegerile să se țină la sorocul lor. Acum, sigur că după rezultatul alegerilor locale și după ce s-a mai întâmplat în esență cu candidatura domnului Iohannis la NATO, că am reușit și acolo, între ghilimele, în câțiva politicieni așa, s-au umflat biscuiții, ca să folosesc o expresie mai colocvială, au prins curaj și unii chiar vor să speculeze la maxim, în speță PSD, după părerea mea, bineînțeles că au convenit în coaliție chestia asta, au zis, bă, hai totuși să, dacă punem și în septembrie alegerile, atunci o să repetăm exact figura de la locale, pentru că publicul urban, iată-l, este dus la meciuri, este dus în concediu, este dus oriunde altundeva, nu mai este atent, nu-l mai interesează și atunci noi putem să ne mobilizăm foarte bine electoratul și repetăm figura de la locale și atunci putem să ne impunem președintele. Evident, dar pe de altă parte și PNL-ul, care a ieșit din aceste alegeri mai bine decât s-a aștepta, da? Mai bine decât s-a aștepta, și acum s-au aflat niște biscuiți și încep să creadă că are șanse domnul Ciucă. Ceea ce, după părerea mea, este să-i se lase niște timp să mai crească, nu? Evident. Cam asta e ideea. Să se profileze un pic în opoziție aici și aici, acest ping-pong, ba eu vreau așa, ba eu vreau așa, îi ajută cumva pe amândoi, pentru că transmite publicului o competiție, o concurență, o competiție între cei doi. Competiție care, pe bune, nu există, pentru că domnul Marcel Ciolacu și domnul Nicolae Ciucă sunt foarte buni prieteni, foarte buni prieteni. Deci nu va fi competiție, rivalitate între ei niciodată, credeți. Ce știți, domnule Țuțuianu, despre discuția asta pe care o poartă PNL-ul cu PSD-ul, ca în eventualitatea în care domnul Ciolacu intră în turul 2, iar domnul Ciucă nu, deci intră Ciolacu cu altcineva, să promită Ciolacu postul de premier PNL-ului, deci să candideze ca un fel de tandem. Deci dacă nu se ajunge cu Ciucă în turul 2, atunci Ciolacu intră în turul 2 și spune, eu candidez în acest tur 2, dă mânuță cu Nicolae Ciucă pentru că vrem să refacem formula dinainte și el să fie prim-ministru, eu președinte, și în felul ăsta PNL-ul să-l susțină pe Ciolacu cu condiția asta. Mai întâi aș face un comentariu vis-a-vis de spusele domnului profesor. La alegerile prezidențiale, indiferent când vor avea loc, vor fi prezenți foarte mulți români. Ele trezesc cel mai mare interes alături de alegerile locale. La alegerile europarlamentare de acum comasate, am avut o prezență extraordinar de mare pe care n-am avut-o niciodată de când am intrat în Europa. Da, nu început să vacanțele, ce-i drept. A doua chestiune. În mediul urban, dacă ne uităm și facem analiza ultimelor competiții electorale, prezența a fost mai mare în ultimii ani decât în mediul rural. Este rezultatul depopulării din mediul rural. Și în al treilea rând, a spus punctul pe I, undeva există în PNL temerea că domnul Ciucă nu se ridică astăzi la nivelul pe care îl are partidul și că există riscul, în condițiile în care avem candidați cum este Mircea Joană, Simion, nu știu, poate doamna Lasconi reușește să facă un scor mai bun, să aibă dificultăți în a intra în turul 2. Cred că asta este principala preocupare, dar nu cred că răspunsul este cel pe care încearcă să-l dea. Pentru că s-ar putea ca doamna Lasconi, am urmărit-o așteptând să intru în emisiune, să facă ceea ce și eu aș fi făcut în locul domniei sale, să încerc să readuc pe unii care au plecat din USR, nu, ca și nominalizat pe Vlad
Gheorghe, pe Ștefănuță, așa, Ștefănuță, pe... să discute cu Reperu, să discute cu Nicușor Dan, ceea ce ar putea să genereze, cel puțin teoretic, că nu avem astăzi toate datele pe masă și nu știm capacitatea doamnei Lasconi de a face lucrul ăsta, să genereze o creștere a opțiunii de vot pentru Uniunea Socială, pentru USR și, mai departe, ce? O preluare a unei părți din electoratul care, în mod firesc, astăzi ar putea să voteze cu domnul Ciucă. Deci, în logica asta, să zicem, domnului Ciucă, adică eu cred că s-ar putea fărâmița electoratul și atunci mă întorc la scenariul pe care... Scenariul acesta... Cu tandemul... Nu știu, da... Tandemul pentru turul 2. Oamenii discută multe în partidele politice, toți facem analizele noastre și eu am propria analiză legată de ce ar trebui și cum abordată campania electorală. Nu există la momentul acesta convenit în cadrul coaliției un asemenea scenariu. Bun. Deocamdată lucrurile sunt legate de data alegerilor. Este firesc să o anunțăm în așa fel încât toți competitorii să poată să își programeze activitățile electorale și să putem să avem în final ce? Un vot democratic care să dea președintele României. Într-o eventuală modificare a Constituției, cred că ar trebui modificat acel termen de 20 de zile în care trebuie convocat Parlamentul după alegeri. Pentru că este cu adevărat o problemă să organizăm alegeri în luna decembrie. Trebuie să fim conștienți toți de treaba aceasta. Undeva pe 7, 8, 10 decembrie, în ultimii, la ultimele 4-5 competiții am avut asemenea alegeri. Și poate că un termen mai mare, așa cum este și în Constituția altor state democratice, nu știu, 30-35 de zile, ar fi util și ar fi util și din perspectiva unor negocieri mai serioase cu privire la programul de guvernare și componența echipei guvernamentale. Astăzi ai 10 zile. Nu poți să pui lucrurile la punct cu adevărat și să construiești o coaliție cu un program comun, solid, acceptat de toate părțile în 10 zile. Da, dacă apropo de negocieri, anterior. Apropo de negocieri, înțelegem că aceeași negociere s-ar purta între PNL și Mircea Gioană. Dacă Gioană ajunge în turul 2, aici nu e clar dacă cu Ciolacu sau cu altcineva, și de la Mircea Gioană ar exista această pretenție să nominalizeze premierul de la PNL în schimbul susținerii PNL în turul 2. Se pare puțin probabil, dar acum nici nu știu. Domnul Mircea Gioană, nu văd cum ar putea să ajungă în turul 2 fără un partid. Domnul Ciucă, deși are un partid în spate, este un candidat foarte slab, din păcate. E așa insipid, din odori incolor, nu reușește să transmită nicio idee, n-are idei, practic. Eu nu l-am auzit vreodată să spune, băi, eu vreau să fac asta în Parlament sau vreau să fac asta la guvern. E așa, mereu speriat, tracasat, nu prea înțelege ce se întâmplă în jurul lui. Eu cred că a venit momentul să avem o președintă în România și cred că Elena Lasconi este cea care poate și are chiar, nu știu, elanul necesar să se ocupe cu adevărat de această funcție. Probabil nu să fie un președinte care stă 10 ani în concediu. Abia acum o să înceapă să fie măsurată serios în sondajele de opinie odată ce duminică își va fi anunțat formal candidatura la președinție, pe care informal a anunțat-o deja, mă rog. Eu o să vedem pe doamna Lasconi în Parlamentul României, ca să vă dau eu răspunsul la această chestiune. Sunt convins că va candida la alegerile parlamentare, după ce va trece de experiența cu prezidențială. Am curaj să fac un pariu cu dumneavoastră că nu va face acest lucru. Este primar în funcție la Câmpul Lung Mușcilor. Până atunci primar însă... în funcție, dar am să vă dau un răspuns și îl puteți verifica în practica politică românească. Nu poți să conduci niciodată un partid politic cu pretenții, da, care vrea să fie important pe scena politică, nici de la Câmpul Lung, nici de la Timișoara. Ca să vă dau exemplu Ciuhandru de mai acum o vreme, nici de pe la Vaslui, cum avea, de exemplu, la un moment dat, nu mai știu care partid lider. Cred că după ce a plecat domnul Tăriceanu de la conducerea ALDE, era de la Vaslui președintele. Deci este nevoie să fim mijlocul... Acum dumneavoastră vorbiți de partide, nu de balamale de-astea ciudate. De partide. V-am dat exemplu ALDE, Timișoara,
care era liderul PNCCD. Da, da, da. Rezultatul a fost că din păcate alt partid. Deci aici o vezi găsi pe doamna Lasconi. Bun, să vedem. Ce ziceam era că... E un vis frumos care nu va avea niciun fel. Ce ziceam era că probabil o să fie măsurată abia de săptămâna viitoare încolo ca lumea în sondaje. Asta apropo de ce spuneam. Însă Joana e măsurată de multă vreme. Și chiar dacă nici el formal nu și-a lansat candidatura, totuși a lăsat de înțeles cât se poate de transparent că vrea să candideze. Și atunci, până să apară doamna Lasconi pe scena mare a candidaturilor la prezidențiale, Joana era deja profilat. Și înțelegem că o temere e chiar asta, că în septembrie Joana avea mai multe șanse, pentru că are aura asta, decât ar avea, să zicem, în noiembrie, când s-ar întări, să zicem, domnul Ciucă foarte mult electoral, alții venind în urmă și așa mai departe. Aici e temerea lor. Că Joan în septembrie face mai bine decât ar face în noiembrie. Eu cred că domnul Joan a avut bun un mandat. Acum el are cumva alurea asta de tehnocrat, că a fost la NATO. Dar păi să ne da, înțelegem, e o funcție cu politică. Da, domnul este de la PSD, a fost la PSD mulți ani de zile, a fost candidatul PSD la prezidențiale și dacă mă întrebați pe mine, este puțin cam în vârstă ca să aibă capacitatea, nu știu, să aibă un rol activ ca președinte. Cred că poate a venit momentul, din perspectiva mea, eu nu îl văd ca un... Se supere domnul Biden cu domnul Trump, dumneavoastră. Ambii sunt prea în vârstă din punctul meu de vedere, mai ales pentru rolul pe care președintele îl are în sus. Dacă îmi permiteți, aș zice că vârsta în cazul domnului Joana este un, să spunem, un dezavantaj, nu în sine, nu pentru că e o vârstă înaintată, ci raportată la ceea ce la cum se proiectează domnul Joana. Domnul Joana se proiectează ca un independent, da, și noi am mai auzit retorica asta că independenții sunt la modă și că publicul votează independenți. E anul independenților, a zis chiar el. Așa, doar că nu chiar orice fel de independent este votabil sau are șanse să câștige. Adică independenții care au câștigat, s-au profilat în România și au ajuns așa, sunt mult mai tineri. De corect. Nu sunt, da, da. Bun, acum sigur că suntem ca în bancul cu cei doi turiști pe munte care se întâlnesc cu ursul. Bănuiesc că le știți. Și cei doi turiști o iau la goană și... Unul depășește pe celălalt, la care ăla strigă din urmă: băi, dar unde te grăbești așa, că oricum ursul fuge mai repede decât noi. La care ăla îi răspunde: da, dar nu asta e miza. Miza este ca eu să fug mai repede decât tine. Corect. Așa și aici. Miza este cine intră în turul 2. Că ce o să fie în turul 2 cu tot o altă bucătărie. Și fiind destui candidați, domnul Joana, doamna Lasconi, domnul Ciolacu, domnul Ciucă, domnul Simion, sunt mulți, se va juca pe, probabil pe niște numere mici. Apropo de chestia asta și de umflatul biscuiților, chiar scorul AUR, care a fost dat în sondaj anterior ca fiind semnificativ mai mare și la aceste alegeri s-a dovedit că este mai mic, și asta a dus la umflarea biscuiților. Pentru că, domnule, au prins curaj. Uite-mă că Simion nu e chiar atât de tare pe cât credeam noi la o. Adică ar putea nici el să nu intre în turul 2 sau, mă rog. Deci să joacă atunci și sunt multe ambiții și interesul este maxim pe cine depășește pe cine ca să intre în turul 2. Că numai doi pot intra. Da, ne aflăm în această telenovelă care pare departe de sfârșit. O să vedem când se va tranșa toată povestea asta. Până atunci, sigur, toate scenariile sunt pe masă. Le investigăm de fiecare dată când mai găsim câte un unghi. Ne mai dau politicienii câte un indiciu așa despre ce s-ar putea întâmpla. Între timp, Onor Guvernul, ați văzut, cochetează cu tot felul de propuneri. Domnul Boloș, de pildă, vrea să instituie povestea asta cu e-TVA-ul, TVA-ul electronic, care a bulversat mediul de afaceri. Azi dimineață era pe surse informația că e dispus să mai amâne, nu să renunțe la prostia asta, ci să o mai amâne. După amiază, surse de Ministerul Finanțelor ziceau: nu, nici de cum, de ce să o amânăm, că e foarte importantă. Ce face, domne, TVA-ul ăsta electronic, domn profesor? Unul la mână, unul la mână, ce vor de la noi? Dacă ceva este foarte important, trebuie discutat.
Dacă e foarte important, nu poți să vii peste noapte cu ceva foarte important. Înseamnă că nu e important atunci. Nu. Domnul Gabriel Biriș, care este un fiscalist respectat, a spus, folosit cuvântul ăsta, e o inepție. Acum, despre ce e vorba cu chestia asta? În sine, ea, nu e o inepție. Adică, dacă am trăit într-o lume ideală, într-un fel de nirvana așa, atunci, având în vedere că s-a implementat sau se implementează e-factura, adică toate facturile emise de firmele din România sunt centralizate și statul are acces la ele, atunci este cumva urmarea logică și firească ca tot statul să fie capabil și să calculeze TVA-ul pe fiecare firmă în parte, că din moment ce are informațiile astea, poate să stabilească și care este TVA-ul pe care fiecare îl datorează. Doar că codul fiscal din România are sute de pagini, are zeci de excepții, tratamente preferențiale, TVA la încasare, TVA pe dos, TVA pe invers. Și din toată nebunia asta de cazuri particulare, că asta este problema de fond a României, avem un cod fiscal dezlânat, deșirat, complet. Și nu poți să-l tratezi ca într-o situație ideală. Și ce vor de la noi atunci? Să ne calculăm noi TVA-ul? Păi practic, da, se ajunge în situația în care Ministerul de Finanțe îți calculează TVA-ul și te informează, da? Îți dă un predecont, un decont care se numește ETVA. După care tu depui și tu de contul tău, ca și până acum. Dar ele nu se vor pupa. Da? Și atunci, pentru marea majoritatea oameni, afirmă. Dar de ce nu se vor pupa? Ca să înțeleagă lumea mai puțin specializată. Pentru că nu avem e-factura și pentru persoane, pentru facturile eliberate persoanelor fizice, de exemplu. Pentru că sunt... Dar haideți să ne concentrăm pe lucru cu adevărat important aici. Sunt firme care plăteau TVA și depuneau această declarație de TVA în momentul în care încasau banii de la client. Asta este punctul cheie esențial, după părerea mea. Acum, statul calculându-le din oficiu cât TVA au de plată și trimițându-le chestia asta, aceste firme nu mai pot spune, da, n-ai, dar eu am, e adevărat că am emis factura pe care tu o știi că ți-am trimis-o, dar eu o să încasez această factură peste 3 sau peste 6, sau nici nu știu când o, dacă o să o încasez. Asta este problema. Poate nu o încasez deloc. Exact. Și atunci, practic, domnul Boloci o să zică, băi, mă doare în cot, știi ceva, eu ți-am făcut calcul de TVA, plătește. Dacă în 10 zile nu lămurești diferențele astea de aici, pac, 2000 de lei amendă sau 10.000 de lei amendă, ceea ce este aberant, adică cum să fim serioși. Și dacă nu ne înțelegem, oricum trebuie să-l plătești. Ori asta va însemna o decapitalizare a firmelor. Adică avem simultan mai multe probleme. Avem o problemă economică de decapitalizare a firmelor care vor trebui să plătească TVA, deși ele n-au încasat banii pe facturi, unul la mână. Avem o problemă de birocrație, pentru că firmele trebuie să depună decont de TVA, apoi formular electronic de lămurirea diferențelor. Da? Cu amende și așa mai departe. Deci, suntem în fața unei inițiative care, într-o lume ideală, ar putea funcționa, dar în lumea reală nu are cum să funcționeze și de asta și reacția mediului antreprenorial și a finanțiștilor. Și nu în ultimul rând ar fi și chestiunea asta, că mi se pare că deschidem cutia sau ne băgăm picioarele prea mult în cutia Pandorei. Suntem cu totul în cutia Pandorei acum și statul va avea acces la toate tranzacțiile firmelor, inclusiv la facturile către cetățeni din 2025, da. Și practic statul român va putea ști când Glăvan își cumpără o mașină de spălat, o excursie la Mamaia, dacă o să mă duc să fac băi de nămol la Techiriol, o să știe domnul Boloș chestia asta. Și nu vreau să știe. Acum asta e întrebarea, că vorbeam ceva mai devreme despre acest Big Brother al facturilor, care înțelegem că a fost reclamat și la Avocatul Poporului deja. Deci firmele vor avea obligația să emită facturi și persoanelor fizice, după care să comunice guvernului cu nume, prenume, data achiziției, ora achiziției, produsele după acea factură. Prin urmare, statul va fi în posesia unei gigantice baze de date cu tot ce își cumpără românii online pe fiecare persoană în parte. Adică cineva îmi face mie un profil din exact toată povestea asta. Și întrebarea este de ce? Și având în vedere securitatea cibernetică, noi am avut deja două atacuri în Parlament și nu s-a rezolvat cauza, nu s-au luat nici un fel de măsuri ca să prevenim astfel de atacuri. Dar vine, problema mea cea mai mare aici e cu reciprocitatea. Adică statul vine, îți pune taxe ție ca antreprenor, ca om care muncește în România. El, pe partea cealaltă, ce-ți dă? Adică el vrea să știm dacă noi cumpărăm, nu știu, o husă de telefon sau un medicament,
Dar noi nu știm ce se întâmplă cu banii pe care noi îi dăm la stat. Aproape jumătate din salariul nostru. Toate taxele antreprenorilor au crescut în ultimul an, au crescut taxele de 3 ori. Statul ne spune la fel ce face cu fiecare leuț din banii noștri ai tuturor, că noi avem dreptul să cerem această informație. Nu ne-a spus domnul Iohannis, de exemplu, ne-a spus și până astăzi ce face. Nu ne-a spus, bineînțeles că nu. Da, e secret, adică nu e că cum ar fi banii. Și avertismentele mediului de afaceri, ale specialiștilor în IT, care spun că se creează o vulnerabilitate majoră pentru, pentru populație, o bază această uriașă, bază de date cu toate detaliile noastre, nume, prenume, CNP, achizițiile făcute. Vă întreb și pe dumneavoastră, domnule profesor, la ce folosește, domnule, să știe statul cine își cumpără cremă de față, husă de telefon, la ce oră a făcut acea achiziție, obiceiuri de-astea de consum, de cumpărare? Putem face, nu e domeniul meu de competență, dar câteva comentarii fac. În primul rând, cred că domnul Boloș trebuie să facă ceea ce i-a spus primul ministru, să discute cu asociațiile acestea profesionale, cu CECAR-ul, care a și, s-a și exprimat public. Asta pe ETVA, da, dar pe asta? Dar asta pentru trebuia ca să facă înainte să vină să trântească această E corect, trumpet. Trebuia să o facă înainte. Se pare că are un talent deosebit domnul Boloș, dar e și cu tot felul de subiecte care nu au fost bine analizate și care păi și acum domnul Ciolacu și-a luat popcorn de pe margine și să uită ce clownerii face Boloș, să-l dea afară din guvern. E normal că, evident și asta este o opțiune la un moment dat, dar nu e numai o opțiune a primului ministru, e chestiune de, de coaliție. Ați văzut că primele reacții au venit din Partidul Național Liberal. Corect. Uneori am sentimentul că domnul Boloș nu prea pricepe nimic din politică, pentru că comportamentul este contrar la ceea ce ar însemna. Dar cumva e tolerat acolo și de premier, ceea ce e suspect. Adică pare așa un fel de electron liber pe care să dai vina este la nevoie. Este susținut de Partidul păi Național Liberal. Păi o fi, dar n-am văzut prea multe felicitate. Partidul Social Democrat, că sunteți împreună la guvernare, nu e doar al PNL-ului. E-factura, și domnul profesor e specialist, e-factura a generat încasări suplimentare în toate statele unde s-a aplicat. Și se aplică în toată Europa. Nu știu dacă e TVA, chiar nu știu. Dar aș face aici următorul comentariu. Codul fiscal astăzi permite Agenției Naționale de Administrare Fiscală să verifice persoanele care nu fac dovada surselor de venit. Și vă spun că m-am confruntat în practică cu asemenea chestiuni și controlele sunt foarte serioase. Ești întrebat de fiecare leu care ți-a trecut prin cont sau rezultă din alte documente. Ca urmare, nici asta n-ar fi chiar o noutate. Ceea ce cred eu este că statul trebuie să asigure, pe de o parte, digitalizarea completă a sistemului, în așa fel încât oamenii să nu fie nevoiți să fie încărcați cu activități birocratice suplimentare. Doi, statul trebuie să-ți garanteze că nu are nimeni acces la datele tale personale și ești protejat din punctul ăsta de vedere. Și în al treilea rând, cred că obiectivul pe care trebuie să-l aibă statul este să combată evaziunea fiscală. Toate datele astea la ce-i folosesc? Digitalizarea nu rezolvă debirocratizarea, da? Deci dacă nu avem niște proceduri mai simple și mai puține, omul ăla face la fel de multe lucruri, dar le fac două formulare în plus acum. Asta spun și eu, că nu asta trebuie să fie soluția, ci trebuie să găsim soluția de simplificare prin aplicarea digitalizării. Obligațiile și sarcinile pe care le pui constant. Dar control există încă o dată. În numele acestei digitalizări? Astăzi, orice persoană, oricare dintre noi, dacă există o suspiciune din partea ta ANAF-ului că ai venituri mai mari decât cele care sunt generate de activitatea ta obișnuită și rezultă din legătură? Date pe care le aculezi din diverse zone. Inclusiv asta cu cumpărăturile pe care le faci tu online? E și asta un indiciu că undeva există venituri care nu sunt... Cheltuiești prea mult în mediul online și îți iei tu anumite chestii și statul trebuie să coroboreze cu veniturile tale din alte părți. Da, eu vă spun că statul știe la momentul acesta la anumite persoane exact pe ce au cheltuit banii și sunt avocat de meserie. Am fost în instanță pentru mulți pare o vulnerabilitate. Eu am două mari probleme. Cei mai rău platnici din țara asta către stat, cu datorii enorme către stat, sunt companiile de stat. Da? Deci ei nu-și plătesc datorii. Nu doar. Dumneavoastră este vreți să puneți taxe noi, pentru că cine îți plătește taxele de un leu, o să ți le plătească și de 3 lei. Dar cine nu plătește un leu, nu o să vină să-ți plătească taxe de 3 lei. Sunt câteva companii de stat care au cele mai mari
datorii, după cum știți foarte bine că sunt companii de stat care înseamnă foarte mult în producție. Ce e interesant e că obligația asta o vor avea firmele românești. Și asta se rezolvă românești, prin guvernanța corporativă. Iar în momentul în care tu faci cumpărături de pe site-uri din afară, obligația asta dispare. La ce se gândesc oamenii de afaceri și au tras semnalul de alarmă deja? Cu oamenii o să se mute încet, încet, cât mai mult și pe cât posibil, spre achiziții de pe portaluri din afară. Păi în a face aceste comenzi. Că livrarea până la urmă se face în România. Bine, mersi, și dacă cumperi din Polonia sau din Ungaria sau din Grecia sau din China, ca să nu mai zic. Exact. Da, și comerțul online este impozitat. Da. Peste tot lumea. Impozitat o fi, dar nu-ți mai colectează nimeni toate datele astea despre ce husă ți-ai luat, când și ce faci cu ea. Să mai precizăm un lucru, că acest lucru de revine, este o marotă, asta cu combaterea evaziunii fiscale. Eu sunt de acord că România are un gap uriaș de TVA și este de domeniul evidenței. Vreo 34 de miliarde. Dar de ce spun că e o marotă? E o marotă pentru că tot ce face Ministerul de Finanțe e pe lângă problemă. E ca un fotbalist care se duce și trage în pământ în loc să tragă în minge. Deci, în loc să se ducă la oameni, la firmele, mă rog, care nu emit facturi, da? Care vând pe sub tejghia, ca să zic așa. Eu am fost și m-am plimbat zilele trecute prin țara asta și am interacționat cu un domeniu, Horeca se numește. Bă, să fie live dacă am primit vreo factură sau vreun bon sau ceva, să fim serioși. Deci, pe români, românii nu dau doi bani pe stat. Și da, să se întâmplă chestia asta. Bun, deci, la oamenii ăștia unde am fost eu și am mâncat, am băut și m-am cazat, nu o să vină domnul Boloș niciodată, pentru că dacă ei nu fac facturi, ei nu o să aibă treabă nici cu e-factura, nici cu e-TVA, nici cu nimic, ei sunt pe lângă. Da? Și domnul Boloș tot îi trage șuturi pe lângă problemă. El se duce tot la firmele care fac facturi, care înregistrează și pe astea le pune să mai facă încă două formulare electronice, ce-i drept, adică. Imediat ce revenim, domnilor și domnilor, o să vedeți ce altă problemă a lovit aeroportul Henri Coandă, primul aeroport al țării, care și așa avea o grămadă de bube și o să le inventariem imediat. A mai rămas și fără aer condiționat în plină caniculă. O să ne povestească un coleg al nostru din presă imediat experiența lui din ultimele zile și coroborăm toate datele astea să înțelegem și noi de ce compania de aeroporturi care e pe profit, înțelegem, nu e în stare să abordeze problemele astea, să le facă să nu se mai întâmple. Revenim! În plină caniculă, domnilor și domnilor, aeroportul internațional Henri Coandă a rămas fără aer condiționat. Ni se spune de la Compania Națională de Aeroporturi București că sistemul de climatizare a fost afectat de o avarie importantă, în special în zona de îmbarcare. Păi da, exact acolo unde e mai complicat, că la plecare lumea iese repede, mă rog. Dar, în fine, în același timp, CNAB, aici e partea foarte tare, ne spune că sunt în curs de evaluare oferte pentru lucrări de modernizare a terminalelor de pasageri, inclusiv a magazinelor de acolo, care vor include și modernizarea sistemului de climatizare. Procedura de licitație se estimează că va fi terminată în luna iulie 2024. Deci cam când se va termina și canicula, se va termina și cu licitația pentru niște viitoare lucrări. De ce nu l-or fi făcut până acum? În direct cu noi este și jurnalistul Emilian Isailă, spotmedia.ro. Bună seara, Emi, mulțumesc foarte mult! Tu ai avut recent câteva experiențe de asta de călătorie despre care ai și scris în Spot Media. Noi azi ne uităm la partea cu aerul condiționat, că era fix ce mai lipsea. Dar acolo, la Otopeni, Henri Coandă, sunt o grămadă de alte probleme. Nu cred că lipsea, pentru că am plecat joi și... În fine, avionul cu care trebuia să plecăm a avut o întârziere printre joi după amiază, a venit cu întârziere, în fine. Și nu exista niciun anunț, dar aerul condiționat nu funcționa nici joi. Adică, cred că... Joi nu era avarie, îl dăduse rei mai mic, făceau economii. Mai mic, nu. Da. Nu, dar nu funcționa, nu făcea față. Era foarte, foarte cald. Era ceva înfiorător. Deci dacă trebuia să stai 2 ore în sala de așteptare, la poarta acolo, era foarte, foarte, da, foarte dificil. Colegul nostru, Ștefan Edveș, ne spunea că nu mergeau nici, n-aveau apă toaletele. Nu, era, adică... am scris și de toalete. Da, toaletele sunt o mizerie de foarte multă vreme. Deci e ceva... Eu nu înțeleg. De fapt... Îmi amintesc foarte bine că în momentul în care, în fine, a venit coaliția PSD-PNL la guvernare,
în urmă cu 3 ani. Aeroportul a fost una dintre promisiunile pe care le-au făcut și ministrul Grindeanu a spus atunci, domnule, trebuie să facem ordine, curățenie, nu se poate cu un aeroport așa mizerabil, fără servicii, facem licitații, facem. A venit și scandalul respectiv cu corupția, deci este zis că acolo a detonat o bombă, așa arată, așa arată aeroportul autopen, mai ales zona de plecări, zona de plecări, acolo, deci îmbarcarea, deci e ceva, nu există locuri unde să stea oameni suficiente, toate restaurantele sunt licitații, multe spații comerciale sunt închise, deci este, nu știu, o rușine. Nu? E ceva dezolant, nu mai vorbim și de prețurile de la aceste magazine, justificate, zic ei, de chiriile foarte mari pe care le percepe aeroportul. Da. Care aeroport, pe de altă parte, compania de aeroportul București, înțelegem că e pe profit. Ce o fi făcând cu banii? Unde îi duce din moment ce în investiții nu se regăsesc? Dar îți amintesc, Tudor, că tot atunci, în urmă cu un an jumătate sau doi, a fost o discuție destul de largă, o dezbatere destul de largă despre prețurile din aeroport. Și guvernul a promis și atunci că, domnule, o să terminăm cu chestia asta. Nu s-a terminat și în luna iunie cred că din cauza valului de plângere ale oamenilor în zona plecării a fost ANPC-ul, care a dat amenzi, a închis și au închis și aia pe 21 de spații comerciale. Deci a fost, oricum, acolo e ceva, nu se mai termină. Păi nu știu dacă ajunge ANPC-ul aici, un consiliu al concurenței, oare pe prețurile astea, acum nu zic că na, oamenii sunt liberi să pună ce prețuri doresc, ca și la benzinărie, prețurile evident sunt mai mari când ești în zone de astea de tranzit. Dar nu ca în Frankfurt totuși, că noi avem prețuri aici de aici e fine dining deja, zici de... că te duci la Ritz, la masă, nu la... Românii au bani, deci este e evident că prosperitatea română. Dar Las Vegas, apropo de asta, noi știți ce avem în România? La sosire, când ajungi, păcănele și pe tot coridorul ăla care merge spre bagaje, nu mai reclame la păcănele. Asta avem noi. Bine ați venit în țara păcănelor. Poate facem turism ăsta de cazinouri. Acum știți că sunt o grămadă de cetățeni care vin să joace pe aici. Doar evrei vin să joace la noi, dar restul sunt români care își nenorocesc și își distrug viața și familia din cauza acestui flagel pe care PSD și PNL de 2 ani de zile nu vor să îl eliminăm. Ce facem, domnule Tuțuianu, cu aeroportul ăsta? Eu cred că trebuie ca... Facem și pe el să arate, nu ca în Africa... Ministerul Transporturilor, care e autoritate publică tutelară, să verifice care sunt problemele de management aici și, din câte știu eu, există în curs sau trebuie să facă în orice caz în perioada următoare procedura de selecție pentru administratori care să fie numiți după regulile de guvernanță corporativă. Iar dincolo de indicatorii financiari, cred că în contractul de management ar trebui introduși și indicatori nefinanciari, inclusiv legați de satisfacția clientului, de modul în care este asigurată curățenia, condițiile necesare. Eu am avut foarte multe delegații, pentru că sunt membru în adunarea parlamentară a Consiliului Europei și am mers la Strasbourg. Niciodată nu am văzut o femeie de serviciu în băile acestea. Deci nu curăță nimeni niciodată acolo. Asta nu e ceva. E vizibil cu ochiul liber. În zona de fast food, unde sunt mesele acelea, care de asemenea sunt în sarcina ora operatorilor, ora personalului de la aeroport. Sunt tăvi, deci este așa un jeg efectiv. Ține, domnule Glovan, scurt, o ține de chestia asta că, domnule, oricum nu aveți pe unde să ieșiți, adică ăsta, aeroportul, pe aici plecați, pe asta e, ce o să faceți acum? Cine de manager? O să zburați după vreo clădire? Zburați de aici, că asta e ține aeroportul. Când cetățeanul se duce la o companie privată și vrea să cumpere un telefon, niște ochelari, o mâncare, orice chestie, compania are interesul să-l servească bine ca să vină din nou și așa mai departe. Dar aeroportul din Otopeni este un monopol de stat, dacă unde știe că lumea oricum vine, că dacă nu are unde să ducă, oricum pe acolo trece, și de aici mai departe este doar nesimțire. Asta este, punct și simplu. Ai de atâția ani de zile o conducere sau conduceri succesive care nu vor să, să ofere un serviciu calitativ românilor. Emilian, nici măcar la plecare acolo, la bagaje, înțeleg că e o problemă și, și la control și la astea, nu? Nu este zona zona de securitate este depășită total. Deci oamenii ia toată bunăvoința pe care o au. Deci sunt ore în care pur și simplu e
nu pot să facă față, adică nu ai sisteme, nu. E foarte greu de explicat, dar sunt foarte mulți oameni care trec acolo și văd situația. Văd situația respectivă și înțeleg ce se... La Cluj au băgat scanere unde nu mai trebuie să-ți scoți și lichidele, da, și laptopul. La București nu înțeleg de ce nu se poate să-mi dita, da, mai e locul. Știi că nu e vorba de scanere, e vorba de spațiu, e prost proiectat. Da, măcar să nu mai stai. Probabil că e prea mic pentru creșterea fluxului de călători. Da, dar se va rezolva, ni se spune. Mulțumesc foarte mult tuturor. Vă lăsăm cu imaginile de bine ale serii, bucuria românilor față de rezultatul din această seară al naționalei. O să vină doctorul imediat aici pe B1 TV. Seară bună tuturor!